Salut! După ce am găsit acest comentariu pe internet în care domnul Dan Bălea ne spune că și-a făcut o priză locală de pământ care are 2 omi, din această priză a plecat cu conductor de 16 mm pătrați cupru până în tabloul general și de asemenea din BMP îi mai ajunge PE-ul de la distribuitor tot pe regleta de împământare din tabloul general. Ce ne întreabă domnul Dan? Ne întreabă ce sistem este acesta, TNC, TNCS, TT și de asemenea dacă este corect. Sistemul este clar TNCS, nu se schimbă nimic. De fapt, dacă este să ne uităm în această planșă, observăm că cele două prize de pământ sunt unite prin intermediul regletei de pământ și de fapt priza locală este o extindere a prizei de pământ a BMP-ului și o îmbunătățește pe aceasta. La prima vedere totul pare ok, dar dacă este să aprofundăm puțin, apar destul de multe probleme. Aceasta este schema despre care am mai vorbit în multe videoclipuri. Aceasta este schema de la TNCS, teren neutru combinate și apoi separate. De la distribuitor vine acest conductor combinat prin 3 faze L1, L2, L3 și acest conductor combinat PE plus neutru și la BMP-uri se face separația și obligatoriu avem un țăruș pentru împământare. În mod normal toate casele au 230 de volți, nu este nimic deosebit. În momentul în care aici în această planșă domnul Dan nu a apucat să-și facă priza locală de pământ, în momentul în care se rupe penul, după cum știți foarte bine, în trifazat, nu se mai poate întoarce curentul spre trafo prin pen și atunci rămâne agățat pe acest pen. Am mai vorbit de multe ori, penul devine fază și L1 și L2 și L3, având în vedere că trece prin consumatori din fiecare casă. Și atunci riscăm să avem tensiuni destul de mari, undeva între 100 de volți și 380 de volți. Ideea este că în acest moment, cum am spus, nu avem nicio priză de pământ suplimentară, știm cu toții ce se întâmplă. Dacă nu ai releu de tensiune, te-ai ars. Dacă ai releu de tensiune pro și se arde înainte să reușească să facă ceva, din nou avem o problemă. În momentul avem același simulare de pen rupt, de data aceasta avem priza de pământ de 2 ohm. Observăm că aceasta ajută destul de bine, reușește să țină undeva tensiunea de la toate casele rămase izolate de pen. Reușește să țină tensiunile un pic mai apropiate de tensiunea nominală, dar din păcate treaba asta vine cu un preț și prețul este destul de mare. Observăm aici, asta este schema pe care o are domnul Dan. Are 2 ohmi pe priza locală, 20-30 de ohmi pe priza de la BMP. Ce se întâmplă în care penul se rupe, că pentru asta e principala îngrijorare. Nu te poți baza pe releul de tensiune pentru că la 400 de volți ar putea să se ardă înainte să poată să facă ceva. După cum observăm, dacă avem această schemă, tensiunea de la casele care rămân izolate, care nu mai au pen, va ajunge negreșit pe priza noastră de pământ locală de 2 ohmi. De ce se întâmplă asta? Pentru că întotdeauna curentul preferă un traseu mai bun spre transformator, să se întoarcă spre transformator și evident că prizele acestea de 20-30 de ohmi de la BMP-urile rămase izolate de pen din cauza penului rupt nu vor fi la fel de eficiente ca priza ta de 2 ohmi sau 1 ohm. Și atunci priza ta va prelua tot curentul de dezechilibru
de la casele rămase. Pot fi 4, 10, 15, 20 și dacă sunt BMP-uri din acestea pe pământ, este clară treaba că e o platbandă bătută neglijent și prizele acestea de pământ de la BMP-uri chiar nu contează. Și atunci tot curentul va veni pe priza ta de pământ. Sigur că nu ar trebui să fie chiar așa o mare problemă, pentru că dacă este să ne gândim din cauza prizei tale locale destul de bune, undeva la 2 ohmi, tensiunea nu va putea ajunge mai mult de 30-40 de volți. Evident că nu ar avea cum, pentru că curentul se scurge prin pământ și din pământ spre trafo, la împământarea de la trafo, și circuitul se închide prin pământ în loc să se închidă prin pen. Problema este că această tensiune de 30-40 de volți și vreo 20 de amperi, problema este că această tensiune nu este mortală la prima vedere, dar în cazul în care pui mâna pe o carcasă și ai această tensiune, poți suferi un șoc, adică să aluneci, să te ferești, să te dai cu capul de perete. Copiii la fel pot suferi neplăceri. Animalele de la 25 de volți în sus deja poate fi mortal. Adică la prima vedere pare că nu ar fi mare problemă, dar este destul de periculos, simți șocul destul de bine, mai ales dacă ești ud pe mâini. Încă o dată, în momentul în care se rupe penul, priza ta de pământ va prelua tot dezechilibrul de pe nul. Dacă sunt și armonici, și acum sunt prosumatori și prind armonici, va fi un curent destul de consistent, undeva, v-am spus, în jur de peste 20 de amperi, și tensiunea poate urca până la spre 50 de volți. Nu este o tensiune mortală în mod normal, dar ne poate crea neplăceri destul de serioase. Asta s-a înțeles. Nu mai poate să se întoarcă pe fire, prin pen, curentul spre trafo, și atunci va alege cel mai bun traseu. În principal, cel mai bun traseu va fi priza noastră a lui domnul Dan de 2 ohmi. De aici se va scurge prin pământ spre trafo, spre împământarea de la trafo. Ideea este că, cum v-am spus, la tensiunea de 50-60 de volți te cam pișcă. Dacă ai animale, poate fi o problemă. Dacă ai copil sau cardiaci, evident că situația se poate agrava destul de rău. Dacă am pune mâna pe platbandă, sigur că am putea suferi poate chiar arsuri, nu știu, ar putea fi și mai neplăcut pe platbanda de la priza locală de împământare. De asemenea, cum am spus, și carcasele, frigiderele, mașini de spălat pot avea curent pe ele. Concluzia simplă este că la atingere directă te cam pișcă, nu e mortal, te poate da cu capul, poți retrage mâna și te poți lovi, este destul de periculos. Asta este exact ce are domnul Dan în casă. Haideți să vedem dacă s-ar fi luat decizia să se facă priza locală lângă BMP și să se unească cele două prize, țărușul acela, banda și priza ta profesională, să zicem așa. Aici, la prima vedere, totul pare mai ok, pentru că curentul nu-ți mai ajunge în tablou din casă să treacă prin regleta de pe E. Pare mai ok la prima vedere, dar curentul tot ajunge la tine în grădină. Se poate crea tensiune de pas, nu o tensiune mare să fie mortală, dar dacă e iarbă udă sau mai știu ce, chestii de genul ploaie, îți poate afecta grav animalele de companie, copiii mici de asemenea, și chiar și pe tine te-ar putea pișca destul de serios. Deci dacă am duce priza locală la BMP, nu ar fi neapărat o idee extraordinară. V-am mai spus, în cazul în care BMP-urile sunt din acestea de grădină, ca să spunem așa, nu mă refer la BMP-urile de pe stâlp, care au împământări destul de bune. Dar oricum să știți că sunt destul de multe BMP-uri de acest fel, undeva prin Otopeni și prin toate comunele se practică acest tip de rețea. Deci ce nu se rezolvă,
Mare lucru nu se rezolvă în cazul în care se rupe penul. Tensiunea undeva se stabilizează mai bine în jurul lui 230 de volți, evident din cauza prizei de pământ, dar cum v-am spus, prețul este același, priza ta tot va suporta undeva la 20-30 de amperi, depinde câte case rămân izolate în momentul în care se rupe penul, și în curtea ta tot ajung o grămadă de amperi și în jur de 40-50 de volți, destul de periculos, dar măcar nu-ți mai intră în tabloul general din casă, ceea ce eu zic că este un plus. Și BMP-ul poate este și undeva la limita proprietății, fiind mai departe de casă, poate că avem mai puține probleme. Copiii poate nu ajung în zona BMP-ului la fel de ușor ca atunci când îți intră prin casă direct. Ideea este că aceste prize locale ar trebui să fie legate între ele cu platbandă sau cu 16, cu 16 mm pătrați cupru. Măcar dacă tot vin o grămadă de amperi la noi pe proprietate, să fie conductori suficienți cu secțiune suficientă să suporte acel amperaj. Deci este destul de... nu poți să câștigi pe toate părțile, dar așa cum vedeți și în această planșă, este ceva mai ok să o aduci la BMP. Sigur că acesta este sigilat, poate nu ai acces la platbanda care la țăruș, dar ideea nu este rea, dar implică riscuri și nu ne dorim aceste riscuri. Treaba cu ruptul BMP-ului pare o chestie destul de greoaie să se întâmple, dar în general, după cum știți, ceva care se poate întâmpla, la un moment dat se va întâmpla și sunt destui care au pățit-o. Să rămâi fără cam tot ce ai prin casă, să stai să te judeci cu distribuitorul, nu prea este ok. Și cum am mai spus, reeleele de tensiune, indiferent de calitatea pe care o au, la 400 de volți, unele rezistă, altele nu rezistă, e vorba de componente, e vorba de firma care produce, este vorba că mare încredere nu poți să ai nici în acele dispozitive. Este foarte, foarte bine și foarte, foarte recomandat să le ai în tablou, evident, dar nu este obligatoriu nu înseamnă obligatoriu că ești acoperit total. Deci, cum v-am spus încă o dată, asta este una din posibilitățile pe care le ai dacă vrei să-ți faci o priză locală. Trecerea la TT, de asemenea, nu este chiar ok. Ce înseamnă să trecem la TT? Înseamnă să renunțăm la acest conductor PE care vine de la distribuitor, dar având în vedere că toate proprietățile în jurul tău se bazează pe TNCS și tu treci pe TT, prizele de pământ pot avea prizele de la BMP-uri și priza ta separată de TT, pot intra oarecum într-un conflict. Ideea este că TT-ul se folosește în zone unde se folosește numai TT, în zone izolate. Nu este recomandat să treci într-o zonă de TNCS în TT, dar acum fiecare face cum consideră. Cam atât în acest video. Deci, cum v-am mai spus, funcționare normală în rețeaua TNCS cu priza locală a lui domnul Dan de 2 ohmi. Ambele prize ajung în tablou, și priza de la BMP și priza de la priza locală și conductorul de la priza locală de 16 mm pătrați ajung în regleta de împământare din tablou. În caz de pen rupt, după cum v-am spus, curentul intră pe fază, să zicem pe L2, se întoarce pe nul, ajunge pe pen, încearcă să ajungă la trafo, nu poate, și din acest moment se creează o mare debandadă. Fiecare fază ajunge pe pen și putem să avem două faze. Vă reamintesc că între oricare două faze avem 400 de volți și între oricare fază și nul avem 230 de volți. Acesta este motivul pentru care putem să avem
o tensiune de aproape 400 de volți pe prize, multă lume nu înțelege, crede că dacă s-a rupt penul și implicit neutru, nu mai poate exista curent. Sigur că poate să fie curent și chiar este curent. Cam atât am avut de spus în acest video. Aveți grijă să calculați și armonicele, pentru că acum este plin de armonici, armonica a 3, a 5, a 7 este plin de armonici, acestea se adună pe nul și pe dezechilibru fazelor respectiv și sigur că putem să avem curenți mult mai mari pe nul și acest curenți, în cazul în care noi avem o priză extraordinar de bună, de sub 2 ohmi, sigur că priza noastră de pământ va prelua tot curentul de pe casele izolate și e posibil să se încingă acest conductor sau să se ne creeze probleme. Cam atât în acest video, vă mulțumesc că m-ați urmărit și ne vedem într-un video următor.